Hai să la toată lumea. Astăzi vin cu o nouă poveste. Și povestea de astăzi este sponsorizată de Eneba, un site pe care poți lua multe jocuri ieftine, gift card-uri pentru Steam, Xbox, PS și multe alte nebunii. No, hai să revenim la povestea noastră. Era o zi normală ca oricare alta. Eu, ca de obicei, jucam CS la 12 noaptea și după mă trezisem și eu la realitate. Oh my god! Wow! Și realizasem că mâine aveam școală. Așa că m-am dus să văd dacă mi-am făcut ghiozdanul. Îl aveam făcut și temele le aveam făcute, dar tot simțeam că mă uita ceva. Mă uit pe orar și vedeam că aveam biologie și la biologie trebuia să dăm un test. Și cum nu aveam deloc chef să învăț, am zis să stau să mă gândesc cum să copiez. Copiuțe? Nu, prea simplu și în plus că nici nu știam din ce dăm test. Să iau de la colegul sau de la colega? Nu aveam chef să iau un 4 și nici acum nu știu cu cine stăteam în bancă. Sau, ba da, stăteam singur. Și îmi amintisem că aveam eu o chinezărie de aia din anii 80 primită de la tata și am luat-o să văd dacă merge. Mergea cât de cât bine, chiar dacă la fiecare 5 minute se întrerupea de te lua dracii. Dar, mergea. Îmi sun eu un prieten care să văd dacă vrea să-mi dicteze la test. O să-i zicem Marius. Mă, ce dracu vrei la ora asta? N-ai somn? N-am, de când am venit de la școală, de când m-am jucat CS până la ora asta. Ce voiam să zic? Mâine am și eu test la biologie. Nu îmi dictezi și mie? Jură-te că pentru asta m-ai sunat. Să-ți dictez, dăm lecțiile și văd eu ce fac. Nu, îi dau eu lecțiile, toate lecțiile din caiet pe care le aveam pentru că nu știam de ce dăm test. Și am intrat și eu la somn. Și a doua zi o iau frumos spre școală. Ajung în clasă, îmi las toate lucrurile și poc, pe neașteptate, intră doamna în clasă, de parcă venise apocalipsa zombie. Intră în clasă, ne lasă lucrările și am conectat repede casca și am băgat-o în ureche. Să nu mai zic, când am primit subiectele, mi-a dat creș creierul. Și zice doamna, atenție, toate subiectele sunt numai și numai din fotosinteză, deci nu aveți de ce să scrieți altceva în plus. Tot testul era numai despre pești și cum se formează sistemul digestiv la om. Dar cum scriam eu acolo, aud un coleg cum se trezește și mă părăște. Doamna, să știți că Vlad are o cască în ureche. Îți dai seama, doamna, când a auzit că am o cască în ureche, direct săgeată spre mine. Îți dai seama, Nu, doamna, nu, e jucărie, e jucărie de asta de acasă, doamna, m-a dus eu. Și zice doamna, bine, dacă e jucărie, pune-o pe masă. Și am scris în continuare testul ce mi-aminteam eu, adică nimic. Terminăm testul și ne vedem din nou peste o săptămână. Îmi văd lucrarea, bine că nu mi-am văzut-o, că eu în capul meu eram într-una. Nu, eu iau 10, deci n-are cum, e imposibil. Doamne ferește, eu chiar iau 10 de data asta, frate. Și am luat 10, am luat pe dracu să mă iau. Notă mai proastă ca aia, eu n-am luat în viața mea. Am luat 1,25, un punct din oficiu și 25 de puncte de la mine. Și au aflat și părinții mei. Am încercat eu să fug. Run. Dar nu prea am putut. Și nu cred că e nevoie să zic ce s-a întâmplat în seara aia. Și nu uitați de sponsorul nostru Eneba, site-ul de pe care puteți lua multe jocuri ieftine, gift card-uri pentru Steam, Xbox, PS, chiar și pentru Eneba și multe alte nebunii. Bine, ceau!